bucurăm și noi foarte mult să fim împreună cu dumneavoastră în dimineața aceasta. Îmi pare rău că eu nu vorbesc așa mult limba maghiară cum vorbește fratele păstor limba română. Dar am atâta știu în limba maghiară al Deosuriescu. Și de multe ori mergem la Budapesta ca să ne aducem musafirii și la vamă tot timpul salut, Ioregă sau Ionopot, și dacă mai întreabă ceva vameșul, atâta știu. Ferine. Dă drumul să plec. Dar sunt convins că o să mă înțelegeți tot ce vorbesc. Câteva cuvinte despre lucrarea de la Căminul Feliz. A fost în anul 1989 când au fost evenimentele acelea, Revoluția, și după aceea foarte mulți oameni din afară au vrut să ajute țara noastră. Și unul dintre domeniile majore în care aveam probleme erau copiii. Și a fost un cuplu de misionari, Linda și Lord Schwarber. Ea era americancă, el era suedez, păstor într-o biserică din Suedia. S-au mutat în România, la Oradea, și au vrut să facă ceva pentru copii. Și așa a apărut în anul 1990 până în 92 primul complex, situat lângă Văile Felix, acolo, pe un câmp. Și ce înseamnă Căminul Felix? Ideea lor a fost să construiască case, să construiască familii, unde să fie copiii cu părinți. Aici sunt 6 căsuțe. În fiecare casă e o familie. E un cuplu de părinți. Tata, mama, cu copiilor, natural, și pe lângă ei au mai luat vreo 12 sau 15. Da, sunt mulți. Suntem o familie diferită. Unii zic că nu suntem o familie normală. Da, suntem mulți. Și în fiecare casă e un cuplu de părinți cu mulți copii în jurul lor. Acum vă dați seama ce înseamnă să ai un copil sau 2 în casă. Sau 3 sau 4. Dar ce înseamnă să ai 15, o știm noi. Fratele meu e pastor într-o biserică baptistă română în America și tot îmi spune: nu este simplu să fii păstor la românii din America. Și tot îl întreb, dar de ce? Aveți bani mai mulți, aveți case mai frumoase, aveți mașini mai mari. Dar ce problema este că în biserică de la noi avem oameni din satul mare, din București, din Brașov, din Moldova și fiecare vrea să facă cum a fost la el în biserică. Și de aici apar probleme. Acum, în familiile noastre, din 15 copii, din exact 15 locuri diferite. Și acum pune împreună. Numai Dumnezeu poate asta. Noi clădim familie. Ideea este ca acești copii să vadă o familie de tata și mama. Și aceștia 2 niciodată să nu se despartă. Și aceștia 2 trebuie să exercite. Da? Dragoste, dar de asemenea este autoritate și de asemenea trebuie să vadă ce înseamnă o familie normală. A fost muncă grea. În 1992 am început prima căsuță. Am umplut acolo cu 12, 15, 16 copii și am trecut la a doua căsuță. Și încă 12, 13, 16 copii și la a treia, și la a patra, la a cincea, la a șasea. În final totul a fost ok și erau plini de copii acolo în primul complex. Cam 100. Gălăgie mare, bucurie mare. Și am crezut că ne putem ieși la pensie sau ne putem lua un concediu prelungit după aceea. Dar am trezit că în anul 2000 Dumnezeu ne-a spus: construiți mai mult. Și nu ne-a venit să credem. Eram sătui de muncă. Dacă Dumnezeu are un plan pentru tine, El îți dă și puterea, și resursele, și tot ce trebuie. Și în anul 2000 a apărut al doilea complex,
în vestul Oraviei, să zic, sau da, în cealaltă parte Oraviei. Același principiu. Aici diferența este că sunt 10 case. Același principiu. Fiecare casă e o familie care își clădește pas cu pas, zi cu zi, viața și viitorul. Dar și eu, noi avem o principiu la Căminul Felix. Cei care efectiv lucrează și conduc munca. De aceea toată administrația, toată conducerea au trecut cel puțin sau și sunt părinți. Ca să poți cere ceva la un om, trebuie să știi ce înseamnă aceea. Și eu și colegul Ciovi suntem părinți. În anul 1992 eram un băiat tânăr. Și tocmai terminam și eu, terminasem aproape Facultatea de Teologie la Oradea și vreau să intru în pastorat. Mi-ar fi plăcut să fiu pastor la o biserică. Am crescut într-o biserică, știam cam cum merg lucrurile și am zis, Doamne ajută, eu o să fac și mai bine. Și m-am trezit că Dumnezeu ne cheamă în această lucrare. N-am știut ce ne așteaptă. Și bine că n-am știut. 18 copii mi-am trezit într-o perioadă foarte scurtă cu ei. Și exact din 18 locuri diferite. Din 1992 tot muncim. Și mai avem multe munci. Lucrul într-o familie nu se termină niciodată. Niciodată. Se termină la moarte. Acum, după 15 ani, am mai îmbătrânit și eu, s-au maturizat și copiii noștri, toți au peste 18 ani. Noi suntem cam veterani. Viața merge înainte. Aceasta este lucrarea Căminului Felix. Am prezentat doar familia noastră, să zic, ce am vrut să vă spună de-a lui. Împreună suntem 16 și în amândouă complexele sunt 200 de copii. Care cred că sunteți conștienți. Mergem la școală, mergem la biserică și rezolvăm problemele de zi cu zi așa cum apar. De multe ori m-am întrebat la școală de ce îți dau la matematică sau la fizică sau la orice alte discipline să rezolv probleme. Dar de ce nu avem câte o veselie și un party în fiecare oră? Că viața e bucurie. Nu, îți dă să rezolvi probleme pentru că viața e cu probleme. Viața e cu probleme. Sărbători vezi mai puține. Și cred că vă dați seama, marea majoritate dintre noastre sunteți părinți. Și copiii aduc multe bucurii. Dar cele mai multe sunt probleme. Dar filozofia mea despre probleme este aceasta. Știți de ce sunt problemele? Ca să fie rezolvate. Ne rugăm pe Dumnezeu ca în continuare să binecuvinte lucrarea aceasta. De 15 ani suntem în mâna Lui și așa vrem să rămânem pentru tot timpul. Sunt probleme în familii, sunt probleme în biserică, sunt probleme peste tot. Dar Dumnezeul nostru este Dumnezeul victoriei. Și El să binecuvinte biserica dumneavoastră și să binecuvinte lucrarea Căminului Felix. Amin.
pace. Mă numesc Deac Albert și câteva cuvinte de să mă împărtășesc cum a lucrat Dumnezeu în viața mea. M-am născut într-o familie maghiară, de reformați și ambii părinți erau alcoolici. Și din cauza alcoolului, familia noastră erau multe certuri. M-am născut alături de alți 4 frați, dar când a 6-lea frate a venit pe lume, în acea zi a și murit. Nu l-am cunoscut, nici nu l-am văzut, dar părinții mei au fost la mormântare și în drum spre casă au început să se certe. Nu s-au înțeles, iar mama mea s-a sinucis. A lăsat 5 băieți alături de tatăl meu și de bunica mea, iar ei nu au avut cum să ne susțină, ne-au dat la un orfelinat din Beiuș. În acel orfelinat, vreau să spun că nu aveam suficientă mâncare, nu aveam suficiente haine, nu aveam cum să-i spun mami sau tati și nu aveam cum să îi spun nevoile mele. Nu cunoșteam, n-am auzit niciodată despre Dumnezeu, dar într-o zi o persoană a venit la noi și a zis că cineva va veni și nu e de acolo. Și în 25 noiembrie 1999 a venit 3 persoane și ne-am dus la Căminul Felix. La Căminul Felix mi-a aflat o nouă familie, mi-a aflat noi frați, surori. Și la Căminul Felix am auzit pentru prima dată despre Dumnezeu. Părinții obișnuiau să ne ducă la biserică fiecare duminică, dar noi nu eram obișnuiți cu aceasta. Dar ne-am obișnuit. Am început să frecventăm grupele de copii și la grupele de copii obișnuiam să avem programe în biserică cu grupa. Și eu am avut de memorat Psalmul 121 și mi-am rămas în minte primele două versete, care spun așa: când ridic ochii spre munți, de unde va veni ajutorul? Ajutorul vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Când am citit aceste versete, mi-am dat seama că acest Dumnezeu a făcut ca eu să ajung în acest loc ca să aud despre El. Acest Dumnezeu ne-a scos în acel loc în care nu aveam o familie, în care nu puteam să spunem nevoile nimănui și ne-a dus la Căminul Felix pentru a avea un nou viitor, pentru a avea o nouă viață. Mi-am predat viața în mâna Domnului în 2004 și de atunci trăiesc cu El. Vă mulțumesc pentru că ne-ați ascultat, Domnul să vă binecuvânteze. Amin. Prezența Sfântă, nu pot
Pace. Mă numesc Vali, am 18 ani și în câteva cuvinte aș dori să împărtășesc cu dumneavoastră câteva lucruri despre viața mea, cum am ajuns în acest loc numit Camino Felix și cum l-am cunoscut pe Dumnezeu. M-am născut într-o familie de ortodoxi și ambii mei părinți erau alcoolici, iar în această cauză toți banii pe care îi aveau îi dădeau pe alcool. Mai am 5 frați și am avut grijă de ei încă de când erau mici. Când cel de-a 6-lea frate-a mea a venit pe lume, după ce mama mea a venit la spital cu el, mi l-a pus în brațe, mi-a spus să am grijă de el, iar apoi a plecat.
4 luni mai târziu, era o iarnă foarte friguroasă, era foarte frig atât afară cât și înăuntru, iar într-o dimineață când m-am trezit, mi-am găsit frățiorul mort. A murit din cauza frigului. O săptămână mai târziu, după mormântarea fratelui meu, părinții mei mi-au spus că vom merge să facem niște analize de sânge, iar apoi vom merge la spital să o vizităm pe surioara noastră cea mai mică, pentru că era foarte bolnavă. În aceea zi, în iunie 2000, 2 persoane au venit și ne-au dus la Căminul Felix. La Căminul Felix am găsit familia pe care n-am avut-o niciodată și pentru prima oară în viața mea am găsit ce este dragostea, cum este să fiu iubit de cineva. În fiecare zi, părinții mei erau interesați de viața mea, cum mă descurc la școală, dacă sunt cu minte. Pentru unii copii aceste lucruri erau mărunte, dar pentru mine era chiar foarte important. Pe parcursul anilor, noi, mei părinți, mi-au spus despre Domnul Iisus, mi-au spus despre dragostea Lui și că mă vrea doar pentru El și l-am acceptat în viața mea. Mai târziu m-am decis că vreau să urmez pentru tot restul vieții mele, iar anul trecut în vară am făcut botezul. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin.